Salutare tuturor! Ce mai faceți? Sper că sunteți bine. Acesta este primul meu videoclip și am decis să fac cu joculețul Adopt Me de pe Roblox. Cred că toată lumea știe de acest joc. Cred că după Brookhaven este cel mai popular minigame, cel mai popular joc, sau chiar el este cel mai popular joc și îmi place super mult. După cum vedeți, așa arăt eu. Da, și am, cum se spune, un pizza place, o casă de pizza, o casă de restaurant de pizza, pentru că mi-am luat-o. Aici am baia, o cadă și un wc. Am un pătuț, o măsuță cu o lumină și cam asta e casa mea. Și la parter, scările, pot să mă așez și aici și cam asta e tot. Am niște peturi, unul rar ăsta, iar celelalte sunt common. Și da, haideți să-i dăm exit home. Și să ne luăm și... Mamă, dar ce vilă e asta! Și să ne luăm și petul. O cheamă Snowy pentru că este o pumă de zăpadă. Și haideți să ne luăm... Da, eu am hovercar-ul, mașină legendară. Și dacă îl vreți... Eu l-am luat pe un trade pe gratis. Am luat-o. Uitați, am licență și asta e. Da. Mă rog, haideți să ne luăm licența din mână și să continuăm. Am dat. Ok. Dacă vreți și voi mașinuța asta, trebuie doar să vă faceți bebeluși sau să aveți un animăluț, pentru că așa vă puteți lua mai multe masiv gifturi. Și chestie pe care eu nu înțeleg e de ce unii oameni pot să aibă asta, adică eu am căutat peste tot și nu e. Ok, haideți să ne uităm, că aș cam vrea și eu să am limonadă. Să ne luăm petul și să ne ducem pe aici. Ok, nu cred că e la înghețată. Hei, pinguinule, vreau să vorbesc cu tine. Ok, văd că niciun pinguin nu vor. Nu vreau. Golden Golfie? Nu vreau. Poți să-mi dai, te rog, limonadă? Nu. Să ne dea, e doar înghețată. Haideți să ieșim, pentru că vreau neapărat să avem stand de limonadă. Poate că unii au luat-o de, nu știu, de mult, când era ăsta legendarul, limonada. Acum e hovercar-ul. Haideți să vedem la restaurantul lui Ramsay. Nu vreau să schimbăm. Nu, eu nu vreau. Dintre asta de pizza, am deja. Putem să-l dăm la food și cred că așa. Frumos. Ok, deci ne vom duce în fiecare magazin și toate astea în parte.
Nu contează că e de car sau așa ceva, că cine știe, poate e chiar că e la car și e pentru oamenii neatenți într-un fel. Motocicleta am avut-o și eu, doar că am dat-o într-un trade. Stai să vedem care e trade-ul ăsta. Mi-a dat petul ăsta common. La schimb de ceva ultra rar. O motocicletă e common, dar e destul de... Una e fost super rapidă. Ok. Deci aici chiar nu este nicio limonadă. Haideți să ne mai ducem, să mai vedem pe unde mai poate fi. Poate e la Toys, cine știe, la jucării. Ok. Bicicletul sau ce fi? Horse balloon. Stick, nu. Niciuna dintre astea nu e. Teddy ursuleț, nu. Haideți să ne ducem mai departe. Să ne luăm mașinuța și să plecăm. Fata asta are hoverboard. O întrecem într-o clipă. Poate la best shop ever. Cine știe? Bine decât cei care au limonadă. Și dăm accept la fata aceea. Că mereu un prieten bun. Un prieten este foarte bun pentru că putem avea mai multe jocuri pe care să vi le arăt. Nothing to say here. Ia să ne ducem noi pe aici. Get out. Nu vreau să dau get out. Eggboard. Ok. Mă rog. Da, se pare că nu e nici aici. Bird. Faci tu limonadă. Că ești la camping. Da, poate o să apară încă o dată în update-ul de vară. Dar nu știu ce să zic, poate a fost cândva. Poate a fost legendară și a fost pe limited time, ca și asta. Ca și mașina hovercar. Am avut și eu rent lodge și nu e aici. În niciun caz. Poate e după copacul ăsta. Nu, nici aici nu e. Nu, habar n-am unde poate fi. Hop. Haideți să ne luăm din nou mașinuța și să vedem unde poate fi. Adică nu știu unde poate să fie. Cred că există 1000 de locuri în A2000. Bine, nu chiar 1000, dar există multe. Și habar nu. Bă, eu cred că de aici e. Haideți să vedem. Sigur de aici e. Haideți să vedem pe aici. Nu e aici. Să vedem. Asta ce e? Nu vreau. Nu vreau orice. E cu Robux și nu vreau. Buy cheese nu vreau. Da, ai și un lemonade stand. Ai cumva? Justin? De la Justin Bieber. Watermelon. Ce e aici? Ok, e ciudat. Ne arată semne că vrea să ieșim.
cred. Ok, se pare că nu e absolut nimic aici. Deci ar fi mai bine să ieșim. Să ieșim. Poate e în căsuța aia. Cine știe. Probabil că voi știți. Nu. De ce nu putem să ne ducem? A? Poate că ne putem duce pe aici un fel de obi, poate? Mă rog. Haideți să ne ducem așa, încet, încet. Nu! Nu cred că o să ajungem să avem niciun pic de limonadă. Dacă măcar putem avea... Nu putem face nimic. Da, habar n-am. Și nu spun că habar n-am la adevărat. Chiar nu știu ce putem face ca să putem avea limonadă. Poate dacă ne urcăm pe unul dintre astea aici. Nu putem să ne urcăm. Păi și cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!